Bună seara, sunt Mihail Sirchili și urmăriți dezbaterea electorală la TV8. Postul nostru de televiziune s-a angajat să reflecte campania electorală pentru alegeri locale anticipate din 20 mai 2018. În cadrul angajamentului nostru, noi organizăm dezbateri electorale cu candidații înscriși în lista în cursă electorală din municipiul Bălți și Chișinău. Săptămâna curentă veți urmări dezbateri electorale cu candidații din municipiul Bălți, săptămâna viitoare veți urmări dezbateri electorale cu candidații din municipiul Chișinău. În total vom avea 6 runde. Participanții pentru fiecare rundă au fost identificați prin procedura tragerii la sorți. Astăzi avem în studio 3 candidați din cei 8 înscriși în cursa electorală din municipiul Bălți și eu le voi prezint pe rând. Avem domnul Sergiu Burlacu, înaintat de Partidul Unității Naționale. Domnul Burlacu, bună seara și bine ați venit! Bună seara și mulțumesc pentru invitație! Avem pe doamna Elena Grisco, candidat independent. Doamna Grisco, bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Și avem pe doamna Arina Spătaru, înaintată de Partidul Politic Platforma de Unitate și Adevăr. Doamna Spătaru, bună seara și bine ați venit! Hristos a înviat! Cu adevărat a înviat! Noi am invitat și pe domnul Valeriu Verejanu, înaintat de Partidul Ușor, dar cu părere de rău, domnul Verejanu nu a primit, nu a dat curs invitației noastre. De aceea vom avea numai 3 candidați astăzi și mâine vom avea încă 4 candidați. Deci, înainte de a începe, vreau să vă prezint în scurt regulile dezbaterii noastre. În total veți avea, fiecare dintre noastre veți avea câte 12 minute, un minut pentru prezentare și un minut pentru încheiere. În rest, vom avea o rundă de întrebări din partea moderatorului, deci din partea mea, și veți avea posibilitatea să puneți întrebări unul la altul, deci dezbateri propriu zise. Aveți cronometrele pe ecrane, puteți urmări timpul rămas și telespectatorii noștri au cronometrele pe ecranele lor. Deci dacă totul este clar până acum, propun să ne începem. Deci începem în rândul în care v-am prezentat, domnul Sergiu Burlacu, vă rog, cuvântul de încheiere. Deci fiți început. Atenți de început. Fiți atenți la timp, deci eu vă stopesc când auzim sunetul. Mulțumesc. Da. Bună seara, stimați bălțeni, stimați cetățeni ai Republicii Moldova. Eu sunt Sergiu Burlacu, candidat pentru funcția de primar de Bălți. Este adevărat că deocamdată mandatul care urmează pentru care luptăm este unul comparativ scurt pentru a finaliza, a demara și a finaliza anumite proiecte. Pentru asta ne propunem să câștigăm 2 mandate consecutiv în municipiul Bălți pentru a aduce bunăstare bălțenilor. Noi vom aduce bunăstarea bălțenilor în primul rând prin înfrățire cu orașele și localitățile din România. Avem toate deschiderea partenerilor noștri, colegilor noștri, fraților noștri din România, pentru a investi în municipiul Bălți. Și vă asigur că am discutat cu mai mulți reprezentanți și ați văzut la prezentarea mea în Chișinău că suntem mulți și avem toată susținerea Bucureștiului și nu doar pentru a aduce investiții în Bălți. Deci bălțenii merită să trăiască bine, sunt bălțean și o simt pe pielea proprie. Vom aduce bunăstare la Bălți, votați pentru Sergiu Burlacu. Vă mulțumesc, domnul Burlacu. Doamna Elena Grisco, aveți un minut pentru introducere. Bună seara, stimați bălțeni și dragi locuitori ai municipiului. Sunt Elena Grițco, candidat independent la funcția de primar a municipiului Bălți. Fac parte din echipa lui Renato Usatăi, membru a partidului nostru. Nu am renunțat la această calitate. Am venit în 2015, după o lungă perioadă de timp de lipsă în orașul meu natal. Am venit împreună cu echipa lui Renato Usatăi în Bălți și ca să dezvoltăm orașul înspre bine. Din 2015 până în prezent au fost începute și au fost deja realizate multe lucruri frumoase în municipiu. Aprecierea, sigur că o dați dumneavoastră. În acest context vreau să vă comunic că eu personal, în calitate de candidat independent, vă îndemn pe toți bălțenii să ne dați această șansă echipei lui Renato Usatăi, ca să avem posibilitatea să ducem până la bun sfârșit acest mandat, să finisăm lucrurile frumoase începute de echipa lui Renato Usatăi și să votați pentru Nicolae Grigorișin, candidatul unic a partidului nostru. Vă mulțumesc, doamna Grițco. Doamna Arina Spătaru, aveți un minut pentru introducere.
Hristos a înviat, stimați bălțeni. Sunt spătar Orina, m-am născut, am crescut, am studiat, m-am căsătorit, mi-am format o familie și toate proiectele pe care le-am inițiat, le-am dus la bun sfârșit, aici, acasă, în Bălți. În calitate de primar, îmi propun o misiune, care este de a pune bazele unei transformări fundamentale a Capitalei de Nord. Pornind de la potențialul obiectiv al Capitalei de Nord, Bălțul trebuie să devină cu adevărat un pol de creștere din punct de vedere economic, social, educațional, cultural, care va avea și rolul de a stimula dezvoltarea localităților în vecinătate, în special a suburbiilor. Modelul de dezvoltare al Bălțului pe care îl vom promova este unul care se va baza pe un parteneriat durabil între administrația municipală, mediul de afaceri, instituțiile de învățământ, sectorul asociativ și toți locuitorii orașului și a suburbiilor. Cert este un lucru, că Bălțul are nevoie de o gospodină. Mulțumesc! Deci trecem la runda de întrebări din partea moderatorului și eu tot le voi pune în rândul în care v-am prezentat. Deci eu am întrebări care le-am scos din declarațiile de avere și interese care dumneavoastră ați prezentat Comisiei Electorale Centrale sau Comisiei Electorale de Circumscripție. Deci, domnul Burlacu, eu am analizat declarația voastră de venit și nu prea am găsit acolo venituri. Da. Deci, voi ați menționat că sunteți angajat la o oarecare întreprindere ca director sau administrator și ați câștigat numai 1400 lei. Pentru anul trecut. Pentru anul trecut. Corect. Spuneți-vă, rog, din ce surse noastre trăiți? E bine. Dacă 1400 lei ajunge pentru... o viață. Nu, categoric nu ajunge și am încercat să explic în cadrul unei dezbateri organizată de un post de radio. Pentru anul trecut am declarat suficient de puțin pentru că nu m-am implicat în afaceri, ci mai mult am decis să mă dedic politicului. Pentru mine contează municipiul Bălți în primul rând și contează bunăstarea cetățenilor Republicii Moldova ca proiect primordial. Am făcut careva bani și am făcut economii care la un moment în care le-am dat fratelui meu, ca împrumut, puteți să-i spuneți că e o chestie de familie și nu e de discutat. I-am dat și la un moment în care îmi restitui bani la nivel de necesitate. Asta e faza, este bine mersi în ea și are în proprietate, stă ca afacerist acolo. Ok, mersi mult pentru răspuns. Doamna Elena Grițco, deci eu tot am uitat peste declarația dumneavoastră și dumneavoastră ați indicat un venit pentru anul trecut în mărime de 57.000 lei pentru anul trecut, da? Plus ați câștigat niște bani de în calitate de membru a Consiliului Municipal. Cotizația unică de participare, da. Dar ați procurat un automobil care a costat 16.000 de euro. Da. Puteți să explicați de unde vin acești bani pentru... Exact. Și dacă tot v-ați uitat în declarația mea de venit, în una din rubrici era indicat pentru anul 2016 o sumă de 9.000 de euro pe care am deținut-o, care nu era necesar să o declar, dar am arătat-o, și pentru anul 2017 o altă sumă de bani. Deci pentru nimeni din apropiații mei, prietenii și cercul echipei mele nu este straniu. Mama mea este plecată pe psihotare mai mult, aproape 20 de ani, din cauza condițiilor care pleacă toți moldovenii astăzi. Și în momentul în care s-a simțit ea confortabil acolo, mi-a trimis această sumă de bani și mi-a făcut acest cadou, pentru că merit. Mi-a trimis anul precedent o sumă de bani, am economisit și anul acesta la fel și mi-a luat această mașină. Nu cred că este o crimă în ziua de astăzi. Și dacă e să vorbim, să fim sinceri și veridici în fața locuitorilor, eu sunt absolut deschisă și am declarat exact ceea ce am și nu am făcut-o, că am scris pe soră, pe frate și pe verișor această mașină. Ok, mersi mult pentru răspuns. Doamna Alina Spătaru, noi tot am uitat peste declarația dumneavoastră și aveți o afacere, un atelier de... De modă. Da, de modă, Arina S. Da. Deci în anul 2016 ați câștigat ca administrator acestui atelier 16.000. Deci, uitând pe dumneavoastră, văd că atelierul este bun și produce haine bune și frumoase, dar în ceea ce privește eficiența acestui business, se vede că nu prea câștigați. Spuneți-vă, rog,
Dacă din ceea ce vedem pe sume nu este foarte eficient, de ce credeți că veți fi eficient în administrarea municipiului Bălți? Dumneavoastră considerați că nu e eficient unui producător autohton? Să revenim la subiectul, ce fac eu. Noi coasem haine la comandă. Noi contactăm cu cetățenii, cu populația municipiului Bălți, care în comparație cu Chișinăul este mai jos venitul ei. Doi la mână, eu am și un copil care are grup de invaliditate și sunt momente când chiar nu mă pot prezenta la serviciu. Trei la mână. Acum sunt la etapa când am trecut de la patentă la întreprindere și într-adevăr cheltuielile sunt foarte mari pentru că am deja și angajați, plătesc impozite, plătesc lumină, gaze și asta reflectă starea lucrurilor de fapt a producătorului autohton. Ceea că eu arăt bine, dumneavoastră ați observat că acest costum este și pe postere și majoritatea zilelor când vin și fac dezbateri. Faptul că eu arăt bine este e ok, că o femeie îngrijită poate să arăte bine la resurse foarte mici și vă asigur că vă mulțumesc pentru compliment, mi-ați făcut o reclamă bună a hainei. Ok, mersi mult pentru acest răspuns. Deci, propun să răspundeți la a doua întrebare din partea mea. Propun o întrebare generală pentru fiecare din candidați. Noi știm că municipiile și autoritățile locale, sau administrații teritoriale de nivelul 1, au foarte mici venituri proprii. Deci, mai multe cheltuieli sunt acoperite de transferuri naționale. Spuneți-vă, cum planificați să majorați venituri proprii la municipiul Bălți, care este un municipiu foarte mare? Dacă întrebarea e pentru mine inițial, da? Întrebarea este pentru toți. Da, răspund eu. Da. Ce-ați am vrut să menționez? Cât noi, păi bine, vorbesc de mine și doamna Grițco, am anunțat acum că facem bine din bani și facem rost din bani din venituri externe care ne donează. Fix așa și vă asigur majoritatea cetățenilor din Republica Moldova ar beneficia cu mult mai multe resurse financiare dacă am demara următorul proces. Un proces de țară și reunificarea țării. Pentru că inclusiv o să răspund la întrebarea dumneavoastră. Să aducem bani în bugetul municipiului Bălți, care este comparativ foarte mic. Să facem o paralelă cu bugetul orașului, să spunem Botoșani, că azi despre el vom vorbi inclusiv. Bugetul este de 1 miliard de lei moldovenești, dacă facem o comparație. 1 miliard la o densitate de 120.000 de locuitori. Păi bine, aici vreau să vă spun ceva. România, la momentul actual, beneficiază de investiții din Uniunea Europeană pentru a regula situația socială, economică, la nivel de țară, pe regiuni. Și România, la momentul actual, nu reușește să asimileze toate fondurile care vin. Anume, prin discuții cu partenerii frații noștri de peste Prut, am identificat o soluție pentru Bălți. Să aducem bani prin înfrățire, ca anume ultima lege promulgată de actualul președinte Iohannis și propusă în 2006, în perioada președintelui Băsescu, ne permite acum prin înfrățire să aducem bani, inclusiv în municipiul Bălți, ca prin înfrățire și să aducem bani aici, să creăm locuri de muncă, de ce nu, să aducem investitori, să dezvoltăm urma până la urmă, să investim în sistemul educațional, în sistemul sănătății, pentru că asta e important pentru bălțeni, avem nevoie de să fugim de exodul masiv a locuitorilor din Bălți. Asta e o problemă cu care vom lupta și vă asigur că în perioada de 5 ani voi crea peste 25.000 de locuri de muncă în Bălți. Ok. Mersi mult pentru răspuns. Doamna Grițco, cum planificați să majorați venituri proprii în bugetul municipal? Ce ține de bugetul municipal? În calitate de consilier în Consiliul Municipal, vreau să zic că din 2015 noi ne bucurăm cu o creștere foarte considerabilă a bugetului municipal la capitolul inclusiv și a veniturilor proprii. În anul 2016 bugetul municipal a crescut cu 12% comparativ cu anul precedent și pentru 2017 cu 17%. Deci este un rezultat foarte pozitiv și ceea ce arată o dinamică normală în dezvoltarea acestui oraș. Evident că putem spune foarte multe despre proiecte investiționale, da, desigur, în
De asemenea, fac referință la perioada 2015-2000 până în prezent, da, de către echipa lui Renato Usată, de către echipa de consilieri din fracțiunea noastră, au fost aduse investiții în municipiul Bălți, deja implementate, circa 40 de milioane de lei. 50 de milioane de lei sunt acum în proces de implementare și aplicare la alte proiecte de granturi. Avem foarte multe proiecte frumoase cu transfrontaliere, cu Botoșaniu, despre care am menționat colegul. 7 la număr, 4 deja sunt câștigate și 3 acum luni urmează să fie depuse. Deci municipiul Bălți nu stă în stagnare, este în permanentă dezvoltare și din 2015 anume echipa lui Renato Usată a demonstrat că Bălțul poate să fie dezvoltat dacă nu furi bani din bugetul municipal. Vă mulțumesc pentru răspuns. Doamna Arina, cum planificați să majorați venituri proprii în bugetul municipal? Ne vom învăța să prelucrăm deșeurile, pentru că le avem foarte multe și smărul discordiei și este obiectul de șantaj a celor din centru. Nu știu dacă descoper această tehnologie preluată din mai multe orașe și țări, dar știu cu certitudine că este momentul când trebuie să ne învățăm și să implementăm strategii de a prelucra deșeurile, astfel încât să avem venituri în primărie. Prin arderea deșeurilor putem obține gazul metan pe care să-l realizăm. Prin arderea deșeurilor obținem și apă caldă, care poate să fie un agent termic pentru seriile viitorilor tineri care vor întemeia afaceri în Bălți. Prin arderea gunoiului vom deveni mai independenți și vom acoperi cele mai mari cheltuieli pe care le are primăria în încălzirea instituțiilor municipale. Astfel, prin eficientizare, acești bani vor fi alocați deja în alt domeniu. Vă mulțumesc pentru răspuns. Încă o întrebare legată din partea mea. Am promis două, dar vreau să pun și această întrebare separată pentru fiecare din noastră. Deci, domnul Burlacu, voi aveți acum la Bălți o problemă serioasă de poligonul de deșeuri. Da. Deci foarte des este blocat. Acolo spun că sunt datorii municipiului Bălți față de administratorul sau concesionarul acestui poligon. Cum planificați să soluționați și ce soluții aveți pentru această situație din municipiul Bălți, despre care știe toată țara? Uitați, la momentul actual problema s-a creat în baza unui blocaj de comunicare instituțională. Din simplu motiv că pe bază politică s-a blocat colaborarea cu administrații publice centrale, cu autoritatea centrală. Categoric vom fugi de chestiunea asta. Cât ține de soluționarea problemei pe termen scurt, vom negocia cu autoritatea centrală pentru că nu există altă modalitate la moment. Ci ține de soluție pe termen lung, vreau să vă spun că în colaborare cu organizațiile non-guvernamentale am stabilit o soluție benefică pentru locuitorii Bălțului. Municipiul Bălți la moment nu deține suficient spațiu pentru a crea un poligon. Păi și în perspectivă trebuie să negociem cu localitățile apropiate să amplasăm un poligon pe teritoriul ăla și să creăm o uzină de sortare. Uzina de sortare ne va permite să aducem bani în buget, în bugetul local. Și în urma discuției pe care o avem, vreau să vă spun că avem un investitor predispus să investească, să investească în amenajarea platformelor, în achiziționarea transportului necesar și vis-a-vis de asta să ne aducă profit în buget și să scadă costurile cu 30% de cele care sunt actuale. Vă mulțumesc, doamna Grisco. Deci, de fapt, întrebările pe care le pun acum sunt întrebări venite din locuitorii municipiului Bălți, pentru Perfect. Că am rugat aceste întrebări să pună. Deci, pentru dumneavoastră este o întrebare legată de tinerii din municipiul Bălți. Un domn a întrebat, Renato Usată în campania sa electorală, când a devenit primar, a promis că să construiască un centru pentru tineri. Și potrivit locuitorului Bălți care a adresat această întrebare, acest centru încă nu a fost construit. Dumneavoastră, ca membru a echipei lui Renato Usată, da, ce planuri aveți, cum veți soluționa această problemă în cazul în care deveniți primar a municipiului Bălți? Haideți să începem de la început. Renato Usată, într-adevăr, a făcut promisiuni
în mod special ce ține de tineri și de sport, pe care le-a realizat pe deplin și poate chiar cu surplus, pentru că acum la moment se, din banii proprii a dumnealui se construiește în oraș un stadion nou pentru fotbal, jocurile de atletică ușoară și așa mai departe. Deci asta se implementează. Eu nu vreau să vă zic câți bani dumnealui cu câți bani a venit dumnealui în fotbal, în basket, echipa Bascu, suntem foarte fericiți că a luat acum a doua oară Cupa Republicii Moldova, în box, în gimnastică, deci absolut fiecare ramură a sportului care se dezvoltă în municipiul Bălți a fost nemijlocit finanțată din banii proprii a domnului Usatăi. Evident că la aici nu ne vom opri, pentru că astăzi avem un proiect pe care deja l-am câștigat, Cupa Transfrontalieră, municipiul Bălți va avea unicul oraș din Republica Moldova care va avea un să spun așa, un stadion ca în formă de balon, dacă ați văzut în statele europene. Deci proiectul deja este în implementare și acolo pe teritoriul acestui stadion se vor ocupa foarte mulți sportivi din diferite categorii și domenii. Vă mulțumesc pentru răspuns. Doamna Spătaru, tot locuitorii municipiului Bălți au spus că în municipiul Bălți se simte problema cu câini vagabonzi. Dumneavoastră, cum planificați să soluționați această problemă? Prin ce metode? După cât îi cunosc eu, acum la moment se construiește un azil pentru câini și aceasta ar fi o soluție viabilă, corectă, conform legislației, pentru că câinii, noi trebuie să ne învățăm să-i domesticim, să-i îngrijim și să avem grijă de ei, până la sfârșit sunt frații noștri cei mai mici. Aceste aziluri ar trebui să fie, de fapt, să pună baza toleranței locuitorilor Bălți, pentru că la capitolul toleranță avem un pic de lucrat. Dar este o soluție viabilă, corectă. În afară de asta, există foarte multe ONG-uri pe care, oferindu-le posibilitatea de a ne ajuta, pot să se implice, deci implicare civică, cunosc foarte mulți locuitori care foarte mult își iubesc cânișorii și s-ar implica, ar putea și finanța acest subiect. Pot să completez și eu? Da. Dacă e vorba de azil, într-adevăr, acum suntem la etapă, deci sperăm că până la finele anului, până la finele acestei veri, vom finisa reparația acestui și construcția acestui azil pentru câini. Proiectul, documentația tehnică a fost achitată din banii personale a lui Renato Usatăi ca un imbold spre a face primul pas în acest domeniu. Într-adevăr, astăzi în Bălți se prind câinii vagabonzi, se sterilizează și sunt eliberați din nou în stradă. Dar mai avem și o altă problemă și pe această cale vreau să mă adresez tuturor locuitorilor care trăiesc prin apropierea municipiului Bălți. Vă rugăm foarte mult, deci, ca să înțelegeți ce fac, prind câinii vagabonzi, îi pun în tren sau într-o mașină și îi descarcă la modul direct, îi descarcă în municipiul Bălți. Sigur că așa municipiul Bălți nu va scăpa niciodată de câinii vagabonzi. Dar sperăm la omenie și bunul simț a tuturor locuitorilor care trăiesc prin împreajma Bălțului, ca să fie și ei onești. Dar problema câinilor vagabonzi este în proces de soluționare acum și sperăm că ea va dispărea până la finele acestui an. Doamna Griscoie, vă mulțumesc pentru acest răspuns. Acum trecem la runda de dezbateri, unde puteți pune întrebări contra candidaților voștri prezenți în acest studio. Domnul Burlacu, puteți pune întrebare sau doamnei Grițco sau doamnei Spătaru. Dacă tot domnul frumos, doamna Grițco, stă lângă mine, vreau să-i acord o întrebare. A declarat inclusiv și, cum să-i spun corect, președintele partidului condus actualmente de Grigoriș, înțeleg, da? Renato Usatăi se numește președintele partidului nostru, da. Vreau să vă acord o întrebare. A spus domnul Usatăi că vine cu o echipă competentă, bună, în Consiliul Municipal. Câte proiecte de decizie a elaborat fiecare consilier în parte, în beneficiul municipalității? Că asta stă în competența consilierului, să elaboreze proiecte de decizie. Cine v-a zis? Păi dumneavoastră cunoașteți regulamentul alesului local. Evident că cunosc, dar cine v-a zis că intră în competența... Deci, consilierul municipal este pentru aceasta ca
să examineze proiectele de decizii pregătite de către funcționarii primăriei sau dacă are dumnealui o inițiativă oarecare, îl pregătește, îl dă în cadrul Comisie. Primăriei ca toate direcțiile de specialitate să-și dea avizul referitor la acest subiect și comisiile de specialitate îl dezbat și îl se pune pe ordine de zi în cadrul Consiliului. Eu vreau să vă zic, foarte multe proiecte au fost. Foarte bine. Multe, pentru că nu vă supărați, dar aceasta se demonstrează faptul că Bălțul nu a rămas în stagnare, dar s-a dezvoltat. Și foarte multe proiecte au fost propuse de către consilieri. Ultimul proiect, haideți să fiu sincer, ultimul proiect cu majorarea pentru personalul tehnic a 20% la salariu la personalul tehnic din cadrul instituțiilor preșcolare de învățământ. Vreau să precizez doar. Putem să identificăm consilieri care nu, din partea partidului politic, partidul nostru, nu a venit cu niciun proiect de decizie. În perioada din 2015 până în 2018. Asta a fost întrebare sau o constatare? Nu, eu am întrebat. De competența... Două întrebare deja, doamne. Nu, categoric nu. Ok, doamna Grițcova, vreți să răspundeți sau lăsați fără răspuns? Nu am înțeles, a fost întrebare sau constatare, sincer. Păi era o întrebare, te constatare. A, ați constatat deja. Da. Eu vă invit să veniți la ședințele Consiliului Municipal. Haideți să vedem cât de vesel va fi dumneavoastră. Așa. Și să înțelegeți exact cum, de fapt, derulează procedura de elaborare a unui proiect de decizii până la adoptare. Foarte bine. Să cum vedeți. Câștig primăria, voi fi permanent acum. Eu vă mulțumesc pentru întrebare și pentru răspuns. Acum avem o scurtă pauză de publicitate. Revenim în scurt timp. Rămâniți cu noi. Bine ați venit în studio, sunt Mihail Sârchile și urmăriți dezbaterea electorală la TV8. Avem în studio candidați la fotoliul de primar municipiul Bălți, domnul Sergiu Burlacu, candidat înaintea de Partidul Unității Naționale, doamna Elena Grițco, candidat independent, și doamna Arina Spătaru, înaintea de Partidul Politic Platforma Demnitate și Adevăr. Deci vreau să vă reamintesc cât timp aveți. Domnul Burlacu, încă aveți 5 minute și 3 secunde, doamna Grițco aveți 3 minute și 35 de secunde și doamna Spătaru aveți 7 minute și 19 de secunde. Deci fiți atenți la timp, vă concentrați ca să aveți suficient timp pentru răspuns. Deci am trecut înainte de pauză la runda de întrebări și dezbateri dintre voi. Domnul Burlacu a pus prima întrebare la doamna Grițco. Doamna Grițco, acum e rândul vostru să puneți întrebarea sau doamnei Spătaru sau domnului Burlacu. Vă rog. Mulțumesc. Desigur. Voi ține piept bărbaților din Bălți. Desigur. Deci, în calitate de primar, cum vedeți soluționarea problemei drumurilor, ținând cont de satisfacerea interesului public, atunci când din fondul rutier vă vin 15 milioane de lei, însă, pentru reparația drumurilor pentru municipiul Bălți, după analizele noastre, este necesar de 2,2 miliarde. Corect. Avem nevoie de reparat în jur de 250 km de drum, dacă nu greșesc, în Bălți. Păi bine, e problemă cu bugetul alocat din fondul rutier, că e în jur de 15, nu mai știu, până poate 20 de milioane. 15, vă zic. Ok. 15 milioane. Pentru a atrage fonduri în reparația drumurilor, avem nevoie de a colabora. Inclusiv pe proiecte transfrontaliere, ce ține de România, Republica Moldova și Republica Moldova-Ucraina. Vis-a-vis de asta, prin înfrățirea cu localitățile din România, vom aduce bani. Există predispunerea fraților noștri de peste Prut de a aduce bani și de a investi, din simplu motiv că nu reușesc să asimileze toate fondurile europene. De ce nu putem, prin intermediul unor proiecte guvernamentale, să colaborăm și cu Berdu? Pentru că tot ar fi o oportunitate, nu chiar într-atât de reușită cum ar fi înfrățirea cu localitățile din România, dar cu siguranță e una din ele. Asta ar fi. Vă mulțumesc, domnule Burlacu. Deci, doamna Spătaru, aveți posibilitatea să puneți întrebarea sau doamnei Grițco sau domnului Burlacu. Eu am să-i pun Elenei întrebarea, că chiar mă frământă, că sunt și eu ca ea bălțeancă, sunt și eu exact ca ea femeie și eu cunosc ca o persoană cu niște aptitudini fenomenale, are experiență de muncă în Ministerul Justiției și chiar nu înțeleg de ce o impune Renato Osată să cedeze în fața lui Grigorișin, care este antipodul ei la propriu și la figurat. Care sunt motivele, Elena?
Doamna Arina, nimeni nu mă impune, a fost decizia comună a echipei partidului nostru din municipiul Bălți, inclusiv și decizia Consiliului Național Politic a partidului. 1. 2. Mă simt mult mai responsabil și mai onorată să lucrez în Consiliul Municipal și candidatul nostru de bază, Nicolae Grigorișin, la sigur va învinge sau va obține această victorie din primul tur și cu el împreună și cu echipa care este din primărie, de profesioniști, din întreprinderile municipale, la fel de profesioniști, vom face ca lucrurile frumoase început în 2015 să fie finisate până la sfârșitul acestui mandat. Sunteți mai bună, Elena. Mersi mult pentru întrebare și pentru răspuns. Domnul Burlacu, aveți posibilitatea să puneți întrebarea doamnei Neapărat doamnei Spătaru trebuie să-i pun întrebarea. Cum dumneavoastră? Am probleme ce țin din... E o problemă strigentă ce țin de municipalitate. După cum știm, România a venit cu suficient de mulți bani pentru reabilitarea grădiniților din Republica Moldova. Recent, prin intermediul FISM-ului, trebuia să aplice și comuna noastră în componența municipiului Elizaveta. Trebuia doar să înregistreze proiectul în municipiul Bălți și să-l transfere la FISM. De ce municipiul Bălți a refuzat să înregistreze? Dacă e vorba de FISM, eu personal m-am ocupat de această întrebare și am insistat ca Direcția Relației Externe și Atragerea Investițiilor în mod obligatoriu să pregătească această ofertă de a o aplica la FISM. Din păcate, noi nu am fost eligibili. Nu că municipiul nu și-a dorit, nu am fost eligibili ca municipiu. Doamna Grisco, aveți posibilitatea să puneți întrebarea doamnei Spătaru, dacă vreți. Desigur. Doamna Spătaru, spuneți-ne, vă rog, ce veți face în primul rând când veți veni în primărie dacă o câștigați? De fapt, sunt mai multe lucruri de făcut. Nu poți să faci totul sau numai ceva într-o primărie, într-un organ atât de responsabil, serios. Am vorbit în programul electoral care este deja stabilit pentru câțiva ani înainte. În primul an am să acord atenție sporită echipei primăriei, astfel încât să creez condiții prin eficientizarea locurilor de muncă, prin crearea unor condiții de concursuri transparente la funcțiile de conducere, pentru că un primar de succes cu o primărie de succes este atunci când există o colaborare și o echipă puternică. Vă mulțumesc, doamna Spătaru. Eu văd că dumneavoastră aveți 6 minute și contracandidații voștri, domnul Burlacu are 3 și doamna Grițco are 2 minute. Deci, ca să egalăm puțin șansele, eu vreau să pun întrebarea dumneavoastră din partea mea. De câte, iarăși, întrebare care vine din... Dar dacă dumneavoastră vreți să răspundeți, puteți răspunde. Întrebare care vine din partea locuitorilor municipiului Bălți. Deci, problema râului Răut, care este foarte poluat, ce soluție aveți pentru râul Răut? Pentru că este problema nu numai municipiului Bălți, dar este problema Republicii Moldova în general. Ce soluție aveți pentru această problemă? În primul rând, ca să căutăm soluții, trebuie să căutăm problemele care sunt de bază. Cea mai gravă problemă este că toată apa de pe drumuri, după ploaie, după zăpadă, se scurge într-acest râu. Pentru început ar trebui să ne învățăm să construim drumuri corecte cu scurgeri de apă, ca toată murdăria și toate deșeurile de pe marginea carosabilă să nu ajungă acolo. Doi la mână, un primar poate să sensibilizeze cu atenție populației și să încerce să ridice o responsabilitate maximă, pentru că a doua problemă, cea mai gravă, este faptul că lumea totuși continuă să arunce gunoiuri menageri într-acest. Iar a treia soluție, rezolvarea problemei, o văd prin implementarea unor strategii de lungă durată, pentru că, de fapt, aceasta ține de colaborarea cu centrul, cu guvernul, pentru că este, de fapt, râu al Republicii Moldova și în pași mărunți, începând de la soluții mici, în continuare putem căuta soluții și într-acest domeniu. Vă mulțumesc pentru răspuns. Dacă dumneavoastră vreți, puteți răspunde la această întrebare. Dacă nu... Eu îmi fac rezervă de timp, că sunt mai vorbăreată. Ok. Doamna Spătaru, puteți pune întrebarea sau domnului Burlacu sau doamnei Grițco? Eu cu mare drag aș pune o întrebare domnul Burlacu. Noi, de fapt, ne vedem foarte des la dezbateri, dar oricum mi-e interesant, pentru că de fiecare dată aud un așa ceiași frații români. Sergiu, ceva nou în program a mai apărut de când noi ne-am văzut, în afară de investiții de la frați români? Doamne, dacă asta e singura soluție, reunificarea țării. Noi trebuie să explicăm, să lăsăm promisiunile astea goale. E suficient să vindem iluzii.
De-a lungul timpului, din 92-91, vindem iluzii cetățenilor, vom crea un stat competent, vom intra în Uniunea Europeană. Nu intrăm, doamnă, fără decât să intrăm în componența reunificarea țării. Asta e singura soluție viabilă pentru a duce la normalitate situația din Republica Moldova. Vreți să răspundeți, doamna Grițco? Dacă nu... Eu chiar nu am nimic da. Cu reunificarea. Da. Deci, domnul Burlacu, care soluție aveți pentru majorarea salariilor a colaboratorilor autorităților publice locale la municipiul Pălți? Da. Pentru că știți că salariile sunt foarte sunt mici. Sunt foarte mici. Într-atât da. De mici că tinerii nu vreau să intre, să se angajeze în câmpul muncii. Dacă mergeți la universitățile din Bălți, cum ar fi extensiunea Alexandru Iancuza din Iași, mergeți la Universitatea de Stat Ale Curso din Bălți și faceți un mic sondaj pe teritoriul universității, în jur de 95% vor spune că nu ne vedem viitorul aici acasă în Bălți, în Republica Moldova. Și trebuie să fim foarte sinceri aici. Eu nu cred că există părinte în Republica Moldova care poate să-i privească sincer în ochi copilului său și să-i spună, uite că îți văd viitorul aici și perspectiva ta de dezvoltare. Aici și vom veni cu proiecte investiționale ce ține de... Și o să mă repet și o să repet în fiecare zi pentru că asta e singura soluție. Prin apropiere de România vom aduce investiții în crearea inclusiv a locurilor de muncă bine salarizate pentru bălțeni. Vom crea programe de atragere prin scutirea taxelor de chirie. Vom crea chirii modice pentru tineri. Asta va fi o soluție bună pentru atragerea investițiilor și categoric nu vom face blocaje pentru investitori. Nu pot tăcea, chiar dacă am puțin timp. Ce ține de salarii pentru funcționarii publici, într-adevăr, este o problemă foarte gravă pentru toată țara noastră și pentru funcția publică pe care o deține fiecare cetățean. Am fost și eu funcționar public. Și vreau să vă zic că Parlamentul este acel organ care poate modifica sau poate majora salariile. Noi, prin intermediul calmului, am încercat să ajungem la urechile lor ca să majorăm aceste salarii. Și mi pare foarte rău, domnul Sergiu, că nu cunoașteți lucrurile. Că nu puteți dumneavoastră de sine stătător prin reunificarea țării să majorați salariile la funcționari publici. Doamna Spătaru, ce soluție aveți pentru majorarea salariului? La capitolul nemijlocit, la secția de investiții, relații externe, aș transforma-o în direcții, pentru că, de fapt, acesta ar fi un subiect important, să acumulăm mai multe ștate, mai mulți oameni și, desigur, că în direcții deja putem atrage tineri care vor putea să ne atragă alte investiții. Asta ar fi soluția. Și prin eficientizare, desigur, pentru că există direcții unde sunt prea mulți angajați și sunt secții care ar trebui să devină direcții. Pentru început. O întrebare de precizare. Pentru că salariul pentru lucrătorii autorităților publice locale de nivelul 1 este stabilit de nivelul central. În acest caz, ce soluție aveți? Pentru că municipiul Bălți și alte municipii și alte primării nu pot majora salarii. Ce soluție aveți în această... Prin unitate cu toți primarii împreună facem o plimbare și mai facem una la autoritatea centrală. Vom obține mai multe lucruri. Să nu uitați că în toamnă avem alegeri și scăpăm de ciumă. Ok, vă mulțumesc. Încă o întrebare care vine din partea locuitorului municipiului Bălți. Este mirosul neplăcut care vine din stația de epurare a apelor uzate. Ce soluție aveți pentru această problemă, domnul Burlacu? Singura soluție ar fi ca să impui întreprinderea responsabilă să-și efectueze obligațiunile conform contractului de concesionare. Doamna Grițco? Eu am 1 minut 45, încerc să mă încadrez. Deci, ca să știe toți bălțenii cunosc, întreprinderea Apă Canal a fost divizată, practic, și furată canalizarea și dată în mâini private. Ca să înțelegeți, toate datoriile istorice care existau la această întreprindere au fost date pe seama Apă Canal și canalizarea a plecat curățică și astăzi proprietarul canalizării este milionar. Din păcate, nu se face absolut nicio investiție. Deci, ideea noastră de bază a echipei lui Renato Usată este întoarcerea canalizării orașului, din mâini private. Vă mulțumesc, doamna Spătaru. Lucrurile sunt cu mult mai grave și complicate în calitate de candidat care nu am fost
la fața locului, care din păcate nu cunosc toate detaliile, nu m-aș avânta în discuții sterile, pentru că de fapt sunt niște chestiuni legate de trecut, de concesionare, de privatizare, de lucruri care, într-adevăr, acolo trebuie să te clarifici, să ai documente în față și cu ajutorul procuraturii CNA-ului. Vă mulțumesc! Propun să trecem încă o dată la runda de dezbateri și întrebări contracandidaților voștri. Deci, domnul Burlacu, cui vreți să adresați? Bine, eu să-i acord totuși doamnei Spătaru o întrebare. Ține de programul dumneavoastră, că până la urmă e interesant, vă spun sincer. Mulțumesc. Ați propus să trecem, să schimbăm statutul Spitalului Municipal în unul regional. Admit că cunoașteți că e un proiect înregistrat deja în 2017 în cadrul Ministerului Sănătății. Cunoașteți? Da. Ei, bine. Acum spuneți, vă rog frumos, cum credeți? E suficient crearea a 950 de paturi pentru bălți? Că astfel, anume asta prevede proiectul. Și la momentul actual avem în jur de 800. Și cum va fi gestionat? Chiar credeți că va fi coordonată activitatea doar de municipalitate, dar și sau în concordanță cu Ministerul Mediului? Trebuie să fim foarte atenți în ceea ce scrie proiectul. Domnul Burlacu, ce la timp? Da. Da. Doamna Spătaru, vă rog, răspundeți. Reforma spitalului, din punct de vedere al statutului în regional, ne-ar aduce mai multe investiții în formă bănească. Da, numărul paturilor crește un pic, dar acum, la moment, pot să vă zic, chiar astăzi cunosc că pe jumătate paturile sunt goale, din păcate, în spital, chiar dacă spitalul tratează oamenii din nord. Deci, stați bine cu calculele, domnule Burlacu, dar nu știți starea lucrurilor reală. Cu regret pentru bălțeni și pentru regiunea nordică, cunosc prea bine și vă asigur că nu va crea investiții în spital atât timp cât va exista disensiune între autoritatea centrală cu autoritatea locală. Cine a zis că va fi disensiune? Păi, asta declară președintele partidului pe care reprezentați. Vreți să răspundeți? Deloc. Doamna Grițco, da. Aveți posibilitatea să puneți întrebarea sau domnul Burlacu sau doamne... Cu mare plăcere, domnul Burlacu, da. Dacă cunoașteți, compania care astăzi este concesionar Solubrity Solution, responsabilă de evacuare deșeurilor. Opinia dumneavoastră este utilă sau cum considerați revenirea în oraș a companiei Solubrity Solution? Este binevenită sau nu? Și de ce? Uitați, la momentul actual nu este responsabil Solubrity Solutions, decât eu știu, contractul a fost sistat. Contractul de prestare a serviciilor. Nu greșesc. Da? Ei bine, ce ține de reîntoarcerea unui astfel de concesionar, dacă nu și-a realizat angajamentele față de municipalitate, de ce ar trebui să-l reîntoarcem înapoi? Eu cred că ar fi cu mult mai benefic pentru un proces transparent public cu organizațiile non-guvernamentale să identificăm acel investitor apt să-și realizeze promisiunile și condițiile contractuale. Da, doar că ați omis un singur punct, că în cazul în care se rezilează contractul de concesiune, toți locuitorii municipiului Bălți o să fim datori acestei companii în jur de 50 de milioane, așa ca printre păi doamnă, altele. Vă asigur că o să sesizăm organele competente pentru a soluționa. Da, le-am sesizat și stau dosarele penale deschise pe coliță. Că stă incompetența dumneavoastră de a sesiza corect. Doamna Spătaru, puteți pune întrebarea sau doamnei Grițco sau domnul Burlacu? Eu, domnul Burlacu, am să-i pun o întrebare, că chiar de ună zi am făcut o invitație la dezbateri la Universitatea de Stat Aleco Ruso, pentru că am observat că are atenție sporită față de tineri și chiar mi-ar fi plăcut să vină. I-am spus că, uite, dacă o să vină la dezbateri doi candidați cu un program, o să le fie și studenților mai interesant și mai vesel și dumnealui nu a venit. Sergiu, da. Chiar nu ți-a părut că rău că nu ai venit, că erau niște dezbateri așa mai vesele, mai active? Doamne, eu am înțeles că ați adunat 20 tineri prin prejur și ați discutat. Bine, eu am, dați-mi voie să răspund. Da, eu nu am terminat întrebarea. Da, întrebarea, da, da. Deci, la alt subiect am vrut să te întreb, că a venit președintele Senatul Studențesc cu care ai dat mână la mână și ai semnat deja niște acorduri în calitate de primar, el a venit să te viziteze pe tine sau tu l-ai trimis să vezi câți oameni am adunat? Categoric l-am trimis, admis că era curios să vadă ce o să-i spuneți. Dar de unde cunoști că acolo au fost doar 10 tineri? Păi asta mi-au spus niște tineri care fac studii acolo. E clar. Mulțumesc. Deci a fost întrebarea, a fost răspunsul. Da. Deci, domnul Burlacu, aveți posibilitatea să puneți alte următoare întrebare? Am doar 20 de secunde. Cred că o să reușesc să acord următoarea întrebare și ea va fi pentru ambii contracandidați.
Când ne asumăm să vindem iluzii pentru bălțeni inclusiv, pentru cetățenii Republicii Moldova și să mergem pe o singură cale a prosperității, reunificarea țării cu țara mamă România, pentru că majoritatea contracandidaților și consilierii municipali au cetățenie românească? Întrebare? Întrebare? Când? Când veți, veți asuma să vindem iluzii? Doamna Grițcova, răspundeți. Eu, ca atare, cred că a fost adunătură de cuvinte, nu prea am înțeles nici sensul, nici întrebarea, dar am înțeles că ceva e vorba de reunificarea țării cu România, da? Deci, Sergiu, ca să fii foarte clar, administrația publică locală, în persoană, municipiul Bălți, nu are nimic de afaceri cu geopolitica, cu reunificarea țării. Dumneavoastră candidați la funcția de primar, Sergiu, dacă n-ați încurcat un pic direcțiile. Funcția de primar nu are nimic absolut cu reunificarea sau nereunificarea. Dumneavoastră trebuie să hotărâți întrebările bălțenilor. La cineva curge acoperișul, la cineva trebuie să mături în ogradă, la cineva să-i sădește un copac, cuiva trebuie să pui un teren de joacă. Nu are treabă reunificarea țării. Doamna Spătaru, răspundeți, vă rog. Dacă domnul Sergiu Burlacu iarăși a включit, cum se zice, în Bălți geopolitic, atunci domnul Sergiu, stați liniștiți și calm, că primarul nu are nicio prerogativă. Poziția mea personală, deja v-am mai spus-o și în alte dezbateri, și chiar vă rog, când nu mai aveți argumente, veniți iar cu geopoliticul, basta, haideți să ne învățăm să fim gospodari la noi acasă. Eu rog regia, dacă nu sunteți împotrivă, doamna Spătaru. Eu sunt împotrivă, că mai am 2 minute și le-aș citi din programul meu, dacă îmi permiteți. Și pe urmă ne adunați. Știu că ne-ați promis că ne adunați. Da. Stimați bălțeni... Așa a fost managementul timpului. Da. Stimați bălțeni, v-am demonstrat că prin gestionarea corectă a timpului poți să ai de 2 ori mai mult timp decât ceilalți concurenți și prin eficientizarea muncii în primărie, prin eficientizarea bugetului primăriei, deja pot fi făcute mari succese. Pe parcursul primului an voi atrage atenție sporită lucrului care se petrece în primărie. Voi discuta cu toți angajații, voi căuta soluții prin eficientizare, voi crea echipă puternică, pentru că astăzi prezența de 10 copii la universitate a demonstrat că se poate un candidat care nu a venit cu legături administrative, care n-a impus pedagogii să impună copiii să vină. 10 studenți extraordinar calitativ pot mișca munții. Cu acest mesaj, stimați bălțeni, vin la dumneavoastră, cum vin la dumneavoastră la întâlnire cu poșătuța, fără prieteni, fără promisiuni de șarte. Exact așa am să vin și la primărie. Am să vin să creez condiții favorabile pentru concursuri transparente. Am să creez condiții pentru ca investorii să vină și să investească în Bălțul nostru. Am să vin cu încurajarea instituțiilor medicale, ridicându-le din genunchi. Am să vin cu încurajarea instituțiilor de învățământ, astfel încât să le ofer mai multă libertate, să poată mai mult comunica cu asociațiile părinților. Voi aduce în sfârșit autobusele aceste electrice, care vor fi opțiune rutierilor noastre sufocante. Voi crea servicii calitative pentru orășeni, pentru că Bălțul merită o gospodină. Vă mulțumesc, doamna Spătaru. Acum propun să trecem la ultima fază a dezbaterii de astăzi. Veți avea câte un minut pentru cuvânt de încheiere. Domnul Burlacu, vă rog, aveți un minut. Stimați concetățeni, stimați locuitori a municipiului Bălți, de 27 de ani am observat că clasa politică s-a perindat. Am observat că clasa politică în permanență și-a schimbat culoarea și categoric nu componența. Eu, ca bălțean, sunt obosit să ascult promisiuni goale și să mai cred în niște programe care nu duc viitor. M-am convins că se poate obține mai multe, inclusiv pentru fiecare cetățean, prin apropierea de România și intrarea în marea familie europeană. Aici vreau să vă spun ceva, că vom aduce fonduri doar prin intermediul României, că vom crea locuri de muncă prin colaborare cu partenerii externi. Și eu cred că a venit timpul să facem o schimbare înspre bine. A venit timpul să dăm start și să restartăm municipiul Bălți, astfel încât să clasa tânără să își preia locul său, locul de conducere. Votați Sergiu Burlacu, votați numărul 5 în buletinul de vot. Vă mulțumesc, domnul Burlacu. Doamna Grițcova, aveți un minut pentru încheiere.
Dragi bălțeni, după cum știți, experiența negativă pe care o are partidul nostru, liderul nostru, Renata Usată, din 2014, când am fost excluși ilegal din cursa electorală cu două zile înainte de alegeri, și ținând cont de faptul că astăzi există riscul ca candidatul nostru de bază, Nicolae Grigorișin, să fie exclus din campania electorală, și anume din acest considerent am mers cu doi candidați și eu în calitate de candidat independent, și ținând cont de faptul de asemenea că legislația Republicii Moldova prevede că candidatul poate să se retragă din cursa electorală cu 7 zile înainte de ziua alegerilor, însă excluderea acestuia poate să se întâmple cu 2 zile înainte de ziua alegerilor, cu o zi, riscul oricum persistă. Vă declar, stimați bălțeni, și la rugămintea dumneavoastră asta, astăzi vă declar pentru prima oară aici în studio și pentru voi, dragi bălțeni, eu nu mă retrag din cursa electorală. Merg înainte, dar vă îndemn și vin cu un apel către fiecare bălțean. Votați candidatul partidului nostru, Nicolae Grigorișin. Vă mulțumesc, doamna Grițco. Doamna Spătaru, aveți 1 minut și 32 de secunde. 32 de secunde rămași din runda precedente. Vă rog. Da. Dragi bălțeni, poligonul nostru este 99% arhiplin. O soluție de a prelucra deșeurile noastre astfel încât să facem ordine în orașul nostru, pe lângă faptul că să câștigăm bani și să aducem bani în municipiul nostru, ar fi soluția ideală când va deveni primarul gospodină. Când suntem finanțați obscur și de obicei în preajma alegerilor de partide politice sau de persoane cu trecut dubios, acest lucru ne face dependenți. Prin atragerea noilor investiții infrastructurale, noi vom putea deveni independenți față de acești oameni care încearcă să ne manipuleze. Spitalul municipal necesită această reformare și noi suntem pe calea cea dreaptă, pentru că, indiferent de faptul ce zice domnul Burlacu, neștiind starea lucrurilor pe interior, această reformare în regional ne va permite ca medicii să aibă și salarii mari și să, până la sfârșit de an, să obținem și o secție de diagnosticare de care avem nevoie imperios. Avem o necesitate stringentă. Vom putea crea condiții demne pentru tinerii comunicând un primar gospodină care ar crea o platformă de comunicare între oamenii de afaceri care spun că nu au forțe de muncă, între tinerii care zic că nu au locuri de muncă și între domeniul studios, între instituții, pentru că aici nu există nicio conlucrare, nicio colaborare. Vă îndemn pe 20 mai să o votați pe Arina Spătaru, prima pe listă, pentru că Bălți merită o gospodină. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc că ați fost cu noi, că ați dat curs invitației noastre. Vă amintesc că astăzi am avut runda de dezbateri cu domnul Burlacu, Partidul Unității Naționale, doamna Elena Grițco, candidat independent, și doamna Arina Spătaru, înaintată de Partidul Politic Platforma de Unitate și Adevăr. Eu vă doresc succes în cursa electorală și doresc cetățenilor orașului Bălți să facă o alegere conștientă. Ne vedem mâine. Mâine vor fi prezenți 4 candidați. Ne-am invitat domnul Nicolae Grigorișin, Alexandru Usată, Simon Guțu și Oleg Topolnițchi. Rămâneți cu noi!